După cum știm, statisticile ne arată că zborul cu avionul este cel mai sigur mijloc de transport. În general, pentru ca zborul să fie unul liniștit, piloții încearcă să mențină avioanele în timpul zborului deasupra norilor. Totuși există un loc în lumea aceasta pe deasupra căruia piloții evită să zboare, mai exact peste muntele Everest. Dacă îți dorești să afli de ce se întâmplă acest lucru, rămâi până la finalul episodului, apasă butonul de like și abonează-te la canal, pentru că 96% dintre cei care urmăresc episoadele de pe canalul nostru sunt neabonați, iar pe mine m-ar ajuta enorm dacă ați apăsat și acel buton. Iar abonații săptămânii apar chiar acum pe ecran și dacă îți dorești să fii și tu unul dintre ei săptămâna viitoare, tot ce trebuie să faci este să te abonezi. În întinsul cer albastru, avioanele comerciale își găsesc locul la înălțime între 8800 și 11500 de metri. Cu toate acestea, există o tentație de a urca și mai sus în cer. Dar în spatele acestei dorințe stă o hotărâre neclintită: siguranța pasagerilor. În situații critice, precum depresurizarea cabinei, există o rațiune logică în spatele acestui aspect. Este necesar ca pilotul să investească mai mult timp pentru a manevra aeronava la o altitudine sigură, astfel asigurând securitatea pasagerilor în caz de urgență. În plus, atunci când aeronavele străbat cerul la altitudini mai reduse, beneficiind de sprijinul vântului, acestea reușesc să economisească considerabil combustibil, o eficiență care nu se manifestă la altitudini mai înalte. Este ca și cum avioanele descoperă un secret bine păstrat al economiei de resurse în zborul lor la înălțimi mai mici, subliniind un contrast remarcabil față de consumul lor la altitudini superioare. Totuși, de ce ocolesc piloții muntele Everest? Un pilot remarca cu umor că munții Himalaya se dezvăluie în toată splendoarea lor doar atunci când îi contempli în ecranul televizorului sau pe internet. Nici de cum prin fereastra avionului. Vârful Everest este o parte a sistemului muntos Himalaya din Asia Centrală, situat între câmpia Indo-Gangetică la sud și Podișul Tibet la nord. Cunoscut ca cel mai înalt punct de pe Terra, Everestul atinge o altitudine de 8848 de metri. Avioanele au capacitatea de a survola la înălțimi impresionante, ajungând până la 12-13.000 de metri, iar unele dintre ele pot atinge înălțimi de-a dreptul uluitoare, depășind chiar dublul vârfului Everest, precum celebra aeronavă Boeing 747. Cu toate acestea, avioanele comerciale evită să survoleze vârful Everestului, deoarece masivul muntos generează condiții meteorologice extrem de severe, transformând călătoria într-o provocare formidabilă pentru orice aeronavă. În mod frecvent, atmosfera la înălțimile considerabile se transformă rapid, iar fenomenele meteorologice neprietenoase, însoțite de vânturi extrem de viguroase, generează turbulențe remarcabile. Turbulențe care, evident că pe lângă neplăcerile ce le sunt cauzate pasagerilor, pot conduce chiar la tragedii aviatice pe care nimeni nu și le dorește. Totuși, ca și paranteză, în cazul în care vă întrebați, în inima Tibetului se găsesc aeroporturi care, paradoxal, nu sunt animate de zborurile impunătoare ale avioanelor comerciale, ci mai degrabă de micuțele aeronave dedicate aprovizionării locale și transportului regional. În câteva idei mai simple, aeronavele ocolesc Everestul din câteva motive evidente, precum: în situația în care unul dintre motoare întâmpină probleme, pilotul se va confrunta cu provocarea de a coborî aeronava la o altitudine cuprinsă între 6.000 și 7.000 de metri. Efectuarea acestei manevre deasupra Everestului devine practic o sarcină care pare desprinsă din domeniul imposibilului. În situația în care cabina aeronavei pierde presiunea, avionul trebuie să coboare la o altitudine unde există cantitatea necesară de oxigen pentru respirația pasagerilor. Totuși, în cazul zborului peste Himalaya, această manevră devine imposibilă, deoarece regiunea nu permite menținerea nivelului de oxigen necesar. Aeronava este echipată cu rezerve de oxigen suficiente doar pentru 20 de minute în astfel de situații critice. În situațiile critice, o aterizare forțată în Tibet se dovedește a fi o provocare formidabilă, dat fiind faptul că există puține zone cu teren plat și suficient de extins pentru a permite aterizarea unui avion. Riscul de a intra în coliziune cu versanții abrupți este iminent, adăugând o notă tensionată în această perspectivă extrem de dificilă. Deci, concluzia acestui episod, mai scurt, dar interesant spun eu, este una simplă. S-ar putea zbura peste Everest? Da. Ar fi bine să se întâmple asta? Nu. Pentru că riscurile sunt prea mari și e mai bine să te bucuri de un astfel de peisaj mai de la depărtare decât atât de aproape încât să nu-l mai vezi.
Dar pentru că episodul nostru de astăzi a ajuns la final, dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să-i dai un mare like și să te abonezi la canal pentru că este gratuit, iar pe mine mă ajută să creez conținut în continuare pentru voi. În același timp îmi puteți spune în comentarii și ce alte curiozități din această lume ați mai vrea să vedeți pe canalul nostru. În cazul în care nu ai văzut, am postat un episod interesant despre căscat și cum acesta este contagios, pe care te invit să-l vizionezi pe canal. Chiar acum poți vedea membrii canalului care îmi susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei și tu să devii membru, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uita că ne poți găsi și pe Instagram pentru că și acolo mai postăm ocazional. Tu ai urmărit Stația Dezorientării și sper că nu ești dezorientat, iar până data viitoare, stay safe!